Să vă spun că încep un nou canal de YouTube. Am mai avut unul, nu era apreciat tare, un like la fiecare video era și m-am gândit să fac altul, poate apreciați. Așa, astăzi nu o să jucăm nimic, a fost un scurt, să zic, un vlog. Așa, să vă anunț. Așa, să-mi spun ce să joc, mă uit la faze tare, Clash Royale, Heyday, World Football. Mai instalez jocuri pe care mi le spuneți. Și cam atât a fost cu acest episod. Dacă vreți să continui tot așa, să nu uitați să lăsați un like, să vă uitați pe canalul meu că am făcut ceva frumos și urât, să vă uitați, să vedeți fața. Și atât a fost cu acest anunț. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați un like și